vrei tu, nu trebuie să fie. E vorba de colțuri. Nu mă interesează mărimea dintre ele și cât îți deteșite sau nu. Trebuie să faci liniile drepte. Știi ce zic? Nu, bă, așa le facem cu blochezurile alea, să... Știi ce zic? Nu... Că vreau să fie toate să trebuie să aibă același stil. Același stil, da. S-a făcut buzunar la întâmplat. Gata, asta e tot. Ia, cum? Uite, perfect. Deci nici n-a durut, extraordinar. Deci te dai cu cremă de 3 ori pe zi. Fac o chestie încât să se înțeleagă amândouă, bă, asta e dintr-o poveste. Am înțeles. Ok. Și îți dai seama că tatuează mai mult. Ce mi-a bani de mulți? Bă, mi mai ok, deși fii atent care e faza. Câteodată lucrurile mici, dacă sunt înghesuite, eu stau mai mult decât la un lucru mare dacă e Am început, da. De exemplu, un spate, eu de multe ori îl fac mai repede ca o mână. Că la o mână trebuie să vin cu tot felul de bucățele. Un spate, o bucată, o bucată. Așa dacă le-ai făcut, zic cum le-ai făcut acum, înseamnă că e în regulă, nu? Din toate punctele de vedere. Ok, perfect. Chiar din toate, ia întoarceți capul. Tot handicapatism. Tot handicapatule. Da, dar gândesc ăștia că dacă mai stau o lună de zile așa, îmi dau și loc de parcare. Even when you're low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter to the fall. You just make the call, yeah, I'm in it for it all. Uai, Ace. Ace. Hey, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it is the... Mă cheamă Teușan Cosmin, prietenii mă știu de Coco, eu mi-am ales numele ăsta. Mi-am luat numele de DJ, descurtarea de la DJ J și Co de la Coco. Pe Jayco ne-am trezit cu el la recepție, chiar nu știam. Am auzit de el, de numele lui, dar nu mai știam cum arată, că țineam minte de primele lui ieșiri pe la, nu știu, la MTV sau la astea așa. Pur și simplu știam că bagă muzică și face o chestie faină, dar nu știam cum arată, de fapt. Ne-am cunoscut, un tip super de treabă, chiar dacă are o carte de vizită foarte bună, foarte ca lumea, un om extraordinar. Deci am ales să vin aici, păi așa a trebuit. Pe lângă latura asta cu muzica, mă ocup de șamanism, de cristaloterapie, de chestii din astea energetice. Aveam nevoie, pe lângă treaba de studio și de muzică, de un hobby pe lângă. Și meditând și intrând în zona asta, nu îmi plăceau tatuajele înainte, adică îmi plăceau să le văd, dar am zis, bă, eu niciodată nu o să-mi fac un tatuaj. De aici vorba, never say never. Am meditat la lucrul ăsta, le-am văzut, le-am intuit și am ales să vin la tine. Și la recomandarea unor prieteni, dar și pentru ceea ce am simțit. Adică te-am studiat, m-am uitat și am rezonat cu ceea ce faci tu aici. Am încercat tatuajele care mi le fac, în primul rând să le fac pentru mine. Bineînțeles că trebuie să arate bine, evident, asta e treaba ta de artist, dar în primul rând le-am făcut pentru ceea ce am simțit eu. Și așa cum tu ai început, aici sunt cristalele care mi-au schimbat absolut viața și din cristale reflectă cristalul suprem care este soția mea, deci tot ceea ce mi-a schimbat viața. După care se contopește cu platanul, muzica, da? Cu ceea ce mă ocup eu și am ales în cazul ăsta vinilul pentru că îmi place foarte mult. Pucul, care se folosește la
viniluri, sunt plăcile acelea de 7 care au gaura mai mare și se pune un puc pentru a putea asculta plăcile mai mici. Am ales și pucul platanului să fie lângă pus, unde sunt inițialele copiilor mei. Ceea ce se reflectă din viața mea de aici, muzica și persoana care mi-a schimbat viața cu copiii și cu absolut tot, energetic cumva se desprinde de toată treaba asta persoanele dragi pe care le-am pierdut. Și prima este sora mea, care a plecat în altă parte, prefer să spun așa, la 30 de ani, cu binecunoscuta boală cancer. Și a doua persoană care mi-a schimbat viața absolut, soacra mea, care a fost mai mult pentru mine decât mamă și tată. Deci e ceva wow, de nedescris. Și ea tot în această cauză, tot această boală. Și am ales să le am aici, impregnate în toată povestea asta. Iar aici este cu ceea ce mă ocup eu în latura cealaltă. Adică șamanism, cristaloterapie, energii. Ăsta este semnul Maya, care reprezintă infinitul. E un semn mai rar, nu prea îl găsești decât în cărțile de specialitate. Ăsta este tot un semn energetic foarte puternic, șamanism, și care l-au folosit și vikingii. Eu am rezonat cu ele și ceea ce exprimă ele și de asta am ales să mi le fac, nu pentru că l-au avut și vikingii. Și va urma aici, practicând șamanismul, toți avem un animal de putere și aici o să continue povestea de la depărtare, o buvniță care se unește, de fapt e un vultur și în mijloc e șamanul care, bineînțeles, sunt eu. Eu nu le-am văzut chiar atât de bine și aici m-ai ajutat foarte mult pentru că le-ai, cum să spun eu, le-ai unit în așa fel încât să fie un întreg. Lucru care eu nu l-am văzut așa. Deci eu eram mulțumit, ok, cristale, ia și aici vedem, dar tu ai făcut povestea să fie finisată perfect. Ne-am înțeles bine cu tatuajele, clar că mi-a venit cu niște tatuaje puțin mai diferite. Primul a fost pe stilul meu și ne-am înțeles bine, dar după aia am luat un pic razna, să zic așa. Prin ceapă. Prin ceapă. Razna pentru cei care nu înțeleg ce vrea să transmită și pentru el nu e deloc razna, adică au o însemnătate. Kwanana kukumbutu kukwana ye kanana Jujuyu babu. Taică meu e DJ, așa că am crescut cu muzica în casă, nu cu țambalul, din păcate. Era bine dacă era cu țambalul. Da, făcea bani mai mulți. În 92 a fost startul în Turda, la un strand mare unde punea el muzică și acolo am început să învăț. După care am luat drumul Clujului. Am stat foarte mulți ani în Cluj. Din Cluj, după aceea am mers o perioadă în București, după aceea am avut Predeal, m-am întors din nou în Cluj și în 2000 am venit în Sibiu, era clubul vechi Cotton. Mi-a făcut o ofertă, mi-a plăcut foarte mult orașul. Familia mea, deci tot în partea Turzii și a Clujului, eu m-am mutat cu totul la Sibiu, mi-a plăcut foarte mult. După am rămas în Sibiu ani mulți, am avut un proiect cu Ania. Înainte de asta am avut un proiect cu Bless, de fapt, în 2003. Am alergat absolut peste tot, cam toată țara am bătut-o. În momentul de față sunt rezident Epic Society și Ponton Casa Baraj. Fac parte din conceptul Maestros del Ritmo. Și uite, așa au trecut 26 de ani de DJ-ală.
așa am ajuns. Adică mi-am dat seama că dacă am putut să intru în conceptul ăsta și m-au chemat oamenii, înseamnă că sunt bun. Yeah! Nu, este vorba de muncă. Dacă faci ceea ce îți place, nu are cum să nu-ți iasă. Am așteptat atâția ani, am avut și momente mai critice, momente mai nasoale, mai jos, dar am mers înainte și sunt aici. Astăzi la Gianni o să facem o chestie foarte friendly, ascultăm muzică bună, avem discurile pentru oamenii care vin aici și nu numai astăzi. Creăm o atmosferă de prietenie, de un vibe ok, alinând pe cei care suferă. Pentru că băieții muncesc acolo în spate. De la cunoscător de artă la cunoscător de artă, să zic așa, chiar dacă sunt diferite, mi-a plăcut foarte mult că am înțeles ideea, vine lumea și la el, bă, pun ceva bun, de la să-mi vine să fac treaba. Cam așa a venit și el, mi-a venit, mi-a zis mare parte și m-a lăsat să fac treaba, ceea ce nu m-aș fi așteptat, pentru că, vezi tu, fiecare e încăpățânat și nu iese bine. Și cel mai mult mi-a plăcut tatuajul cu soția lui. Am avut lumini, mie îmi plac portretele, îmi place să combin un portret cu încă ceva și mi-a plăcut mult. Și iar pe stilul meu, să zic așa, a fost un indian cu transformarea în bubniță, buhuhu. Deci ideea pe care au făcut-o băieții de la Gianni Tattoo este genială. Adică vii la tatuat, te doare de te cași pe tine, dar măcar asculți o muzică bună, te simți ca acasă. Ideea asta cu muzica, cred că ne-a venit la amândoi, nu mai țin minte, sigur. I-am zis că da bine povestea lui, că totuși, haideți că nu pune muzică la anunț, la fedeleșuri, la nu știu, omul e cunoscut și pur și simplu am zis hai să încerc să-i propun. Nu eram chiar sigur că o să-și accepte. În timp ce tatuam, clar mi-am permis ca să dezvoltăm ideea. I-a plăcut foarte mult, doar că el era învățat cu multă lume. Fiind învățat cu lume multă la festivaluri și așa, s-a așteptat și aici probabil să încercăm să facem aceeași atmosferă. Foarte greu, pentru că nu aș putea să-l văd pe omul ăla când bubuie și sare în bocanci în timp ce eu îl tatuez. Am încercat să-i adunăm oamenii cei mai aproape, să chemăm oamenii care sunt mai aproape și care au avut drum. În rest am ținut show-ul pe live, încât cei care n-au avut loc să intre, n-au avut bilet să intre, au avut internet acasă și s-au uitat de acasă. O chestie faină, interesantă, că parcă nu oboseam în timp ce tatuam. Deci e tare, tare de tot, te ține acolo sus, nu trebuie să bei cafele, nu trebuie să bei nimic. Deci trebuie să-l ai pe Gico, e foarte simplu. A fost super fain, chiar a fost super atmosferă, nu mă așteptam să pună muzica atât de bine. Lumea a fost mai destinsă, lumea a fost mai veselă, mai deschisă. Ce să zic, alo? Vâlcea! Sunt oltean, sunt oltean, sunt oltean!
Sunt și eu, dar la un nivel mai mic, să zic. Îmi place foarte mult ce se întâmplă. Da, pe after party, la cămin, after party, la mormântări, de ăștia, la nivel mai la țară, așa. Îmi place foarte mult Jayco, îl urmăresc, DJ super. Foarte tare ideea, ne place tare. Bună ziua! Bine ați venit la Gianni Tattoo. Cum se numește evenimentul ăsta, mă? Tattoo and Music. Tattoo and Music. Combinăm, mă. Ce? Tu la mine. Mă uit la tine? Ți-a mai căzut din păr. Bun, abia așteptam evenimentul. Abia l-așteptam pe Jayco să vină. E un băiat foarte ok, l-am cunoscut aici la salon. N-avea să-mi dea bani, avea să-mi dea un CD-ul. Abia așteptam să aducă un CD-ul ceva. Un CD-ul, ca să-l ascult în mașina mea decapotabilă pe care o să o vând. Și o să-mi iau Audi. E pe placul meu, DJ-ala, muzica lui Jayco, îl urmăresc. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Mi se pare super tare, bine că DJ-ul a făcut atmosfera și mai puternică decât de obicei. De regulă când intri la băieți în salon, chiar dacă nu DJ-ul, oricum e fain atmosfera, acum a fost fain la pătrat, deci treabă bună, idee genială. Da, creează o atmosferă plăcută. Acum sunt nebunită după tatuaje, atmosferă, muzică, numai aici am fac de acum încolo, deci e super fain. Toată ziua să stai aici, deci mulțumesc mult pentru CD-ul. Acum am atmosfera de aici și acasă. Acum e corect. Vechi impulsile. Nu ne așteptam cu cadou acele CD-uri. CD-uri. Nu ne așteptam să ne facă o compilație, niște mixuri ceva mai speciale, să zic așa, și un CD cu ediție limitată. Foarte, foarte frumos, clar că ăsta e un început, adică ne-a simțit bine Ticea Tatuat, probabil o să îl chemăm să ne mai resusciteze din când în când, că avem nevoie.